Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Vărsător. Să vedem despre ce este vorba. În prima parte voi vorbi despre tranzitele astrologice și în cea de-a doua parte vom vedea care este energia în cărțile oracol și de tarot. Așadar, luna a debutat cu faimoasa eclipsă de soare din Balanță, care a fost deopotrivă și o lună nouă pe data de 2. O lună nouă înseamnă întotdeauna noi intenții, noi demersuri, noi acțiuni pe care le putem face. O eclipsă sigur că este mult mai puternică decât o simplă lună nouă, întrucât vine cu un simț al urgenței, cu ceva ce trebuie neapărat făcut. Iar Balanța este arhetipul relațiilor. Sub această eclipsă avem atribute precum unitate și dislocare. Și asta pentru că eclipsa s-a petrecut în conjuncție cu nodul sud karmic, suma tuturor deciziilor noastre când vine vorba despre cum relaționăm sau despre cum ne văd ceilalți, relațiile noastre la orice nivel. Iar pentru voi asta înseamnă tot ceea ce ține de casa a noua, și anume studii aprofundate, studii nișate, poate fi vorba despre călătorii pe distanțe lungi, chestiuni legale, credință, sistemul de valori și de credință în această viață, religie, spiritualitate, sistemul geopolitic, dar și străinătatea. Așadar, noi planuri de viitor care vizează aceste arii importante. Fie conectarea cu alte civilizații, fie schimbarea sistemului de valori când vine vorba despre oamenii care nu mai împărtășesc aceeași viziune de viață cu voi. V-ați schimba voi și nu vă mai regăsiți în anumite relații. Fie este vorba despre faptul că acum ajungeți la o concluzie că sunteți lângă oamenii potriviți și decideți să vă uniți cumva, să formați o echipă, să intrați într-un cuplu pentru că vă regăsiți la nivel spiritual în acel parteneriat. Poate fi vorba despre chestiuni legate de justiție și de lege, despre găsirea unui nou avocat, despre intentarea unui proces. Mai apoi, pentru că tot l-am menționat, Jupiter începe perioada de retrogradare în arhetipul Gemenilor, iar pentru voi are loc în casa a 5-a. Casa iubirii, a romanței, a copiilor, a bucuriei vieții, casa care ne vorbește și despre ceea ce ne place, ceea ce are sens așa pentru noi să facem, hobby-uri, bucuria în general, dar și despre riscuri. Gemenii sunt arhetipul comunicării și al gândirii, iar Jupiter este cel care ne ajută să ne extindem, înțeleptul. Așa se face că acum, în perioada de retrogradare, putem reevalua. Iată că și eclipsa a avut un sens aici în povestea noastră. Putem reevalua dacă suntem într-o relație corectă cu cineva, dacă dăm și primim în egală măsură, dacă suntem lângă partenerii potriviți, mai ales în contextul în care relația este așa din când în când și nu neapărat o relație de lungă durată. Sau facem un pas important acum pentru că am tot amânat seriozitatea din relație, am tot făcut diverse lucruri și nu am avut timp de noi și acum ne găsim timp să devenim mai profunzi, să punem bazele unor lucruri mai stabile în viața noastră. Poate fi vorba despre reconectarea cu ai voștri copii sau poate fi vorba despre identificarea unei pasiuni pe care ați avut-o voi în copilărie. Este vorba și despre călătorii, despre reevaluarea unor călătorii, a unor deplasări, a unor planuri de vacanță pe care le aveți, sau poate fi vorba și despre relocare acum, mai ales dacă aveți o relație la distanță, să spunem. Tot soiul de lucruri care vin acum sub formă de revelații pentru noi, mai ales că îl avem și pe Pluto acum în mers direct în Capricorn. Își reia mersul direct, iar pentru voi acest lucru se întâmplă în casa a 12-a. Pluto este arhetipul transformării. Casa a 12-a este una izolată, este cea misterioasă a inconștientului colectiv, a lucrurilor care se petrec după cortină. Aici, Capricornul vine cu exigență, cu strictețe, cu organizare, cu disciplină. Ne organizăm gândurile. Nu mai suntem în acea sferă a ambiguității. Ne asumăm totul. Tot ce vine la pachet cu existența noastră acum. Pot ieși la suprafață niște amintiri din copilărie pe care acum trebuie să le evaluăm și să le alchimizăm, să le transformăm din întuneric în lumină. Acceptarea, iertarea este cheia pentru o mai bună desfășurare a vieții noastre. Pluto aici poate veni și cu niște secrete pe care le aflați. Este ca și când miroase în aer conspirație, poate pentru unii dintre voi, pentru că voi vărsătorii aveți așa un simț aparte când vine vorba despre aceste lucruri. Mai poate fi vorba și despre
bani sau putere care îți vine din străinătate. Mai apoi, energia se schimbă și deveni mai profunzi pentru că intră și Mercur în Scorpion, în casa voastră a 10-a. Menirea vieții voastre, sensul, profesia, cariera, autoritățile sau voi ca o autoritate, numele și renumele vostru, scena publică. Cine sunt, ce fac, care mi este ocupația în această viață, care mi este menirea, drumul și sensul. Scorpionul este arhetipul transformării. Se autodistruge pentru a se transforma, pentru a reînvia din propria cenușă. Iar aici voi vă puteți reinventa la nivel profesional. Așa se face că puteți studia acum lucruri noi pentru a vă face o reconversie profesională. Puteți descoperi niște secrete la locul de muncă sau vi se încredințează niște secrete. De asemenea, sunt discuții foarte, foarte profunde aici când vine vorba despre cariera voastră sau aveți de făcut niște demersuri în legătură cu autoritățile unde veți pune așa verde în fața tuturor ce nu funcționează și ce nu este în regulă. Este un sens foarte puternic pe care îl aveți în această lună să demascați autorități, să vedeți adevărul, poate în legătură cu șeful și cu șefa a venit vremea să îi spuneți ce aveți pe suflet. Atenție însă că Scorpionul vine la pachet și cu obsesii și cu atașamente, să vedeți acolo, poate unii dintre voi sunteți foarte fascinați de locul vostru de muncă și ar trebui să nu vă mai identificați, voi persoană fizică, cu titlul vostru sau cu locul vostru de muncă. Avem parte de luna plină din Berbec, care pentru voi are loc în casa a 3-a a comunicării. Casa a 3-a vorbește despre comerț, despre cursuri de durată scurtă, despre călătorii pe distanță scurtă, despre comunitate, cartier, familie extinsă, frați mai mici. Tragem o linie și o luăm de la început. Asta spune o lună plină. Finalitate, concluzie sau remediere. Corecție. Pentru voi se corectează ceva, poate vă dați seama că sunteți impulsivi, că vă încântați repede când vine vorba despre a vă înscrie la cursuri și ați făcut foarte multe cursuri de-a lungul timpului, dar care nu v-au servit la nimic. Poate fi vorba și despre discuții inutile, prin comunitate, cu vecini. Poate pe unii dintre voi vă fac să vă pierdeți timpul. Sau, în sfârșit, vă creați o comunitate, vă puteți muta cu locuința, puteți să vă găsiți mai aproape de frați, de surori, începeți niște lucruri cu familia voastră extinsă, afaceri de familie și așa mai departe. O ocazie foarte bună să studiați mai mult, mai ales când vine vorba despre dezvoltarea voastră personală, să investiți în voi. În aceea zi, Venus intră și în Săgetător, pentru voi în casa 11-a a viitorului. Săgetătorul este semnul care ne ajută să explorăm, care trage concluziile repede. Iar Venus este zeița iubirii, cea care ne oferă indicații despre bani, despre stimă de sine, despre cum iubim și pe cine iubim. Iar Săgetătorul, cum trage concluziile repede, poate reevaluați acum modalitatea în care voi luați hotărârile în general în viață. Ori trageți foarte repede o concluzie și nu aveți răbdare să analizați mai bine lucrurile care au un impact major în viitorul vostru, pentru că asta înseamnă casa 11-a viitor, țeluri, grupuri sociale din care fac parte. Ori pur și simplu faceți așa calculele pe repede înainte și ziceți, aha, gata, știu, lasă că e bine, facem chestia asta și ar trebui să fiți un pic mai analitici, să calculați mai mult, să obțineți mai multe informații înainte de a lua o hotărâre. Ori este vorba despre faptul că în sfârșit prindeți încredere în voi, în puterile voastre, puteți face niște cursuri care să vă asigure un trai mai bun pentru a avea parte și de un viitor mai bun. Poate fi un viitor foarte bun în străinătate sau grupuri de oameni pe care să le întâlniți acum, în care să intrați în mediul vostru, în anturajul vostru, de la care să aveți ceva foarte important de învățat. Pentru că vorbim despre Săgetător, vorbim și despre religie și despre afilierea la diverse culturi, fiecare după preferință și s-ar putea să fiți așa cumva atrași de aceste zone. Soarele intră în Scorpion, din nou se activează casa a 10-a, acolo unde am menționat profesia și autoritățile, managerul, și vă puteți hotărâ acum, bine această energie cu foarte multă lumină, putere, să transformați ceva. Hotărâri importante când vine vorba despre profesia voastră. S-ar putea dintr-o dată așa să vedeți în activitatea voastră tot ceea ce nu este neapărat bine și să vreți să faceți această schimbare despre care vorbesc. Sau s-ar putea să vă regăsiți acum mai profunzi, mai conectați cu ceea ce faceți, pentru că așa stau lucrurile cu Scorpionul. Ori îl place,
ori nu-l place. Sunt foarte multe lucruri și subiecte tabu acum pe care le puteți dezbate sau dezvolta. Secrete care vi se pot încredința. Sau șefa vă încredințează un secret, vă face niște promisiuni, dar așa, departe de ochii lumii. Soarele în Scorpion este un soare puternic care te ajută. Ești într-o perioadă de tranziție, când vine vorba despre viitor și planurile tale de viitor, și începând cu această lună poți deveni mai puternic, mai responsabil. Lucrurile să nu-ți mai scape de sub control. Să vedem mai departe ce ne spune oracolul. Putere, uite, numărul 18, eclipsa, ți-a adus ție foarte multă putere în cazul în care nu știai, afli acum sau ți se confirmă acum. Prinzi noi rădăcini, începi lucruri noi. Lucruri care pot implica străinătatea, poți lucra într-o companie care are capital străin, poate fi vorba despre aplanarea unui conflict cu managerul, poate fi vorba despre studii aprofundate, despre academie, despre facultate sau cursuri nișate într-un anume domeniu care te pot face pe tine o autoritate. Ai puterea să o iei de la început pentru că ai experiență. Asta spune luna despre tine. Și rezistență, 45. Fie este nevoie să fii mai puternic și să mai ai un pic de răbdare, pentru că lucrurile se desfășoară într-un timp divin, fie este vorba despre toate lucrurile cărora tu le opui rezistență, care pot ieși acum la suprafață, cauze, traume din trecut, modalități vechi de a gândi, programe vechi sau învechite, mai bine zis, care te pot sabota. Și această lună este fantastică pentru identificarea acestora. Punctele cardinale sau chestiunile religioase. Fie participi la evenimente religioase, fie la chestiuni spirituale, din punctul meu de vedere este tot una, dar ca idee. Toate aceste lucruri misterioase, așa, te țin pe tine cumva încântat pe parcursul acestei luni și vei vedea dincolo de cortină un sens așa mai profund în toate. Respect. Respect la locul de muncă. Poți impune respect sau pur și simplu primești un titlu, un merit, o diplomă, o promovare în această lună sau vrei să fii mai respectat și tocmai de aceea vei face niște schimbări anume. Avem numărul 26 aici. În această lună ești vizibil. Dacă până acum nu ai fost vizibil, în această lună poți fi vizibil. Sau este cumva o muncă de agent secret. Investighezi ceva, ești ca un detectiv pe parcursul acestei luni și lucrurile se pot lămuri. Uite, găsești niște informații din copilărie, niște albume vechi de poze care te luminează, capătă niște lucruri sens. Iubirea copilului interior este aici, dar pentru că voi aveți și tranzite pe casa a 5-a, respectiv pe Jupiter în retrogradare, ori vă reconectați cu cineva din copilăria voastră, cineva cunoscut și acum începeți așa un soi de idilă. Poate fi vorba și despre întâlnirea cu profesori, cu prieteni vechi din copilărie, care au avut un rol important în dezvoltarea voastră personală sau aflați niște informații. Sau poate fi vorba pentru unii dintre voi despre concepție, despre conceperea unui copil după o perioadă îndelungată de încercări. Poate fi vorba și despre faptul că veți avea o relație mai bună cu ai voștri copii. Dacă erați certați sau simțeați acolo că ceva nu funcționează bine, până își reia Jupiter mersul direct în anul ce urmează, aveți posibilitatea să reglați acele lucruri, să-i verificați de la distanță, să vedeți ce se întâmplă în viețile lor, pentru că s-ar putea ceva să vă declanșeze aici. Ori să nu știți voi toate cele ce se întâmplă cu ei și acum aflați. Să vedem ce ne spune și tarotul. Înaltul preot, înalta preoteasă, 3 de cupe și puterea. Am spus că energia pentru voi are așa o conotație foarte spirituală, dar și religioasă. Fie se lasă cu clopote la biserică și vă căsătoriți unii dintre voi, sau poate copiii voștri se căsătoresc în această lună, sau aflați că au decis să se logodească, să facă pasul cel mare. Fie este vorba despre voi, despre creșterea voastră spirituală și despre bucurie.
În această lună vă puteți găsi bucuria regăsindu-vă în preajma unor oameni care sunt asemenea vouă, care gândesc la fel ca voi. Pe de altă parte, aici aveți un mentor, aveți un om care vă ajută să vă restaurați starea de bine, să vă regăsiți. Vi se oferă ajutor de care voi beneficiați în această lună și voi veți avea timp să vă ocupați de voi și de bunul mers al lucrurilor în viața voastră. Pe de altă parte, aici este ajutor pentru copii sau copiii vă ajută pe voi și acest lucru este fabulos. În relațiile de iubire, uite aici cineva foarte, foarte serios, deși voi nu știți ceva anume, aveți cumva puterea și reziliența să mai așteptați puțin sau efortul vostru de a fi într-o relație cu cineva acum dă roade. Vine cu bucurie, vine cu petrecere, cu voie bună această lună în relații pentru voi, puteți întâlni pe cineva nou, iar pentru cei care v-ați despărțit, poate aflați, avem și împărăteasa, de la niște prieteni, niște informații despre fostul sau fosta, dar informații care acum vă ajută să luați o hotărâre finală, dacă să mai așteptați sau nu. Împărăteasa, imediat ne uităm și în planul financiar, regele de monede și 5 de bâte. La nivel de plan financiar aici, voi vă luptați, sunteți în competiție cu cineva, sau pur și simplu ați luptat și ați pus suflet în locul vostru de muncă, ați făcut mai mult decât trebuia, ați ajuns să vă identificați cu locul de muncă și uite că a venit momentul să vă întoarceți și la bucuria vieții și la pasiunea vieții. Poate fi vorba aici despre un șef, o șefă cu care nu vă înțelegeți bine sau poate fi vorba despre colegi care se cred așa mai presus decât au job description-ul, descrierea postului. Pentru alții dintre voi este căsătorie, este împăcarea cu cineva, este evitarea unui conflict. Este ca și când în această lună spuneți dacă am rezistat atât, mai este puțin sau merită efortul meu. Toate aceste lucruri merită, am puterea să iert pe cineva, am puterea să trec peste orgoliul personal, peste lucrurile care ar trebui să fie într-o anume formă. Este o topire a egoului, o înțelegere. Vă regăsiți cumva vibrațional alături de partenerul vostru de viață care este stabil și care vă face bucurii, care va încerca să mute și munții pentru voi. Aveți alături un om care nu este orgolios și care va lăsa de la el, în cazul în care veți avea nevoie de această informație. Iar cei care sunteți despărțiți ar putea să aflați că fostul sau fosta parteneră este deja într-o altă relație stabilă și pentru voi a venit vremea să treceți la următoarea etapă. La nivel de sănătate, aici sunt medici. Uite, cineva poate naște, exact cum am spus, sau aflați despre o sarcină în familia voastră extinsă, cineva vă roagă să aveți un rol important în viața copilului său, să fiți nași, poate. Mai poate fi vorba aici despre bani, despre o promovare, despre ceva ce este foarte bun pentru voi și vi se pregătește acum. Nu mai este nevoie să vă zbateți, nu mai este nevoie să vă apărați, nu mai este nevoie să luptați, pentru că vi se recunosc meritele. Poate fi vorba despre un obstacol major pe care îl treceți și îl treceți cu bine. La nivel de sănătate, lucrurile tind să meargă bine. Atenție la efortul fizic, atenție la tensiunea arterială, atenție la inimă, la ritmul cardiac, la aritmie, la tahicardie, tot ceea ce ține de partea aceasta cardiovasculară. Nebunul. Drumuri noi se deschid pentru voi, nu le opuneți rezistență. Ce se întâmplă în această lună pentru voi, lucrurile pe care voi le manifestați inconștient, pentru că noi suntem creatorii vieții noastre, au un sens. Uite, o însănătoșire sau soluții pentru toate provocările pe care le aveți. Este fantastică energia pentru toată lumea, nu numai pentru voi. Este o lună de schimbare și o lună care vine la pachet cu nevoia de a face ceva nou. Cu un fel de presiune, dar o presiune sănătoasă. Ne scoate din casă, ne împinge această energie să facem lucrurile pe care poate nu le vrem sau de care ne este teamă, dar au un rol bun în viața noastră. Un început, o sarcină, o căsătorie, o nouă relație, un nou loc de muncă sau posibilitatea să-ți dai demisia pentru că în altă parte vei fi mai apreciat.
Datorii, posibilitatea să achizi niște datorii sau să încheie niște datorii karmice. Nu mai ai nimic de oferit nimănui, nu mai ai de plătit nicio karmă. Sigur că la tot pasul noi avem parte de karmă, dar în esență scapi de niște greutăți și financiare, dar și în zona relațiilor mari care te-au copleșit anterior. Și un nou loc de muncă sau o discuție foarte serioasă, atât cu partenerul de viață, cât și cu un posibil angajator. Poate fi vorba și despre clarificarea unor lucruri cu autoritățile, cu băncile, reeșalonarea unor plăți sau a unor credite, renegocierea unor contracte. Se pot face toate aceste lucruri acum. Să vedem ce ne spun și talismanele. Este o lună de bucurie pentru voi, aveți niște petreceri la care mergeți sau pur și simplu vă încântă ceva foarte tare, primiți ceva foarte bun și veți fi ca niște copii. Să știți că este o lună de bucurie, cineva vă ajută, face lumină în viața voastră, vă întinde o mână de ajutor și vă ajută. Vă ajută. Aici sunteți foarte atrăgători, cineva vă găsește foarte atrăgători sau voi pur și simplu vă găsiți sensul. Vedeți, aici este un manechin fără cap, fără identitate și luna plină se petrece pentru voi în casa a treia, care înseamnă gânduri noi, comunicare nouă. Am cunoscut pe cineva și sunt foarte entuziasmat, mă îndrăgostesc sau în sfârșit ies la întâlnire cu cineva și sunt foarte entuziasmat. Perioada sărbătorilor de iarnă este foarte importantă aici. O excursie, ceva legat de stațiuni montane sau natura. Este totul foarte natural. Se pot regla niște lucruri din trecut foarte, foarte ușor sau persoane din trecut alături de care v-ați simțit foarte bine revin în viața voastră pentru a vă ajuta pe voi acum sau pentru a relua prietenia, relația, colaborarea, oferte de loc de muncă din trecut, poate vă întoarceți la un fost angajator. Aici sunt pilule pentru iubire, se îmbunătățește și planul financiar, uite, prosperitatea, atenție la inimă, cum am spus, cumva pe voi așa vă presează lumea întreagă, întreaga lume, vă uitați la nivel geopolitic, pasă de ceea ce se întâmplă în lume, este furt de energie și voi explica în citirile zilnice ce înseamnă acest lucru. Revenirea, este o revenire și găsirea unui nou drum. Poate fi speranța, planuri de viitor, uite, însănătoșirea. Cineva își poate reveni, să știți, dacă cumva aveți în preajma voastră pe cineva sau a cărei sănătate a fost mai precară. Inspirație divină, inspirație, accesați niște informații sau pur și simplu vă vin niște idei din câmpul de informații foarte bune care vă dau foarte mult curaj, sens și direcție. Vă găsiți rostul, căminul, parteneriate mai stabile. Pur și simplu veți avea o lună în care vă veți simți puternici sau împuterniciți pe poziții, fără ca vântul atunci când suflă să vă îndoaie. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!